Diamond Team reprezintă uleiul de arbore de ceai verde, Tea Tree. Acest ulei poate fi considerat un produs indispensabil din trusa de îngrijire a familiei, fiind de mare ajutor în caz de infecții virale și bacteriene. Este purificant, antiinfecțios general, antiseptic, antifungic, remarcat pentru eficiența sa împotriva Candida. Poate fi aplicat cu moderație la copiii mici în zona scutecului. Este folosit cu succes în caz de acne, abscese, erupții, herpes, negi, rozacee, eczeme, infecții locale, preventiv sau curativ în acnea juvenilă, infecții ale unghiilor, negi, iritații după ras, epilare, mușcături insecte, de căpușe, purici, țânțari. Purificarea și curățarea pielii, îngrijirea și igiena tenului gras, a tenului cu probleme, afte bucale, gingivite, igienă orală, mătreață, scalp cu probleme, igienă intimă, cum spuneam mai sus, împotriva candidozei sau a altor factori inflamatori la nivelul zonei intime. Uleiul de ceai verde, de asemenea, este un bun dezinfectant al suprafețelor, dar și al lenjeriei intime. Uleiul de ceai verde este un produs care nu se folosește de regulă ca atare pe piele, însă o serie de specialiști în aromaterapie pot recomanda aplicarea uleiului nediluat local pe porțiuni mici de piele. Ca ingredient în cosmetică se poate folosi în dozaj uzual de 0,5-2%, în seruri, măști, creme și loțiuni, unguiente, balsamuri, cremă pentru scutece, frecții pentru scalp, seruri concentrate cu aplicare locală, deodorante și geluri antiseptice. În igiena orală, sub formă de gargară, în pasta de dinți și în apa de gură, ca și ingredient în diferite soluții de curățare a suprafețelor din căminul vostru sau câteva picături pe un burete umed cu care se poate igieniza în baie orice zonă, inclusiv toaleta sau tamburul mașinii de spălat. Câteva picături în baia de șezut în caz de micoze sau 1% adăugat în gelul de igienă intimă. Nediluat pe zone restrânse, problematice, cum sunt coșurile, aplicat punctual cu ajutorul unui tampon de bumbac, respectiv bețișor de urechi, de 2 ori pe zi. Uz extern în vindecarea infecțiilor virale, bacteriene, tractului genital și urinar, cistită, uretrită, infecție cu candidă și multe altele. Mod de folosire. Diluați 2-4 picături în miere și consumă amestec obținut de 2-3 ori pe zi sau 30 ml de apă câte 3-4 picături. Mai exact, poți folosi cu încredere uleiul de arbore de ceai verde. Uz extern, amintim efectele benefice pentru vindecarea sinuzitei, bronșitei, altor afecțiuni respiratorii prin metoda de inhalație sau terapie cu vapori. Toarnă câteva picături într-un vas cu 100 ml de apă fierbinte și inhalează aburii rezultați. Poate fi folosit ca modalitate de relaxare în masaj și, bineînțeles, aromaterapie.